Clubul colecționarilor de autoturisme Dacia 1300 se mărește de la an la an și primește nu numai nostalgici ai acelei perioade, ci și colecționari care nici nu erau născuți atunci când mașinile ieșeau pe poarta fabricii. Unul dintre tinerii colecționari, buzoianul Gheorghiță Alexe, are 13 Dacii vechi de peste 40 de ani. Cel mai mult ține la Regina, un autovehicul ieșit de pe poarta fabricii de la Mioveni acum 47 de ani. Recondiționat, automobilul arată exact ca atunci. Din 1972, mașina a fost restaurată complet toată. Stat într-un garaj 24 de ani, nemișcată. Deși i-a trecut vremea, Regina, bătrâna Dacia 1310, continuă să atragă priviri nu numai în România. În 2018, mașina a străbătut Europa, unul dintre orașele vizitate fiind chiar orașul luminilor, Paris. Anul trecut, prin timpul ăsta, am parcurs 12 țări. România, până în Amsterdam, din Amsterdam în Portugalia, m-am întors către România. La Paris, când am ajuns, probleme cu frâna de picior și pompe de benzină. În rest, n-am avut probleme. Multe poze, film, clipulețe, da. Toată lumea m-a aplaudat. Francezii o cunoșteau. Da. Pe Renault 12, nu? Toți. Confundat cu Renault 12. Modelul Dacia 1300 a intrat în producție în 1969, având la bază modelul Renault 12. La acea vreme, autovehiculul avea un aspect modern. De altfel, acest model de Renault era văzut frecvent în filmele celebre ale anilor 70, cu vedete precum Alain Delon sau Lino Ventura. Vous feriez bien attacher votre ceinture. On se ira. Je fais des rallyes.